Probleme majore privind drepturile omului includ tratamentul inadecvat și hărțuirea de către agenți de poliție și jandarmi a deținuților și romilor, inclusiv moartea unei persoane în custodia poliției. Se arată în raportul privind situația din România pe anul 2013, intitulat Practici în materie de drepturile omului, elaborat de Biroul pentru Democrație, Drepturile Omului și Muncă al Departamentului de Stat American. Corupția instituțională rămâne o problemă răspândită care afectează toate structurile societății. Discriminarea societală sistematică împotriva romilor afectează accesul acestora la o educație adecvată, la locuințe, la servicii medicale și la oportunități de muncă, precizează raportul privind situația din România. Alte probleme privind drepturile omului semnalate de-a lungul anului au inclus condițiile precare din penitenciare și tentativele constante ale unor personalități politice de a compromite independența justiției. Guvernul nu a adoptat măsuri concrete pentru returnarea bisericilor greco-catolice confiscate de fostul regim comunist.